De ce sunt importante numerele? Pentru că totul în jurul tău funcționează pe bază de cod numeric. Timpul, deciziile, zilele bune sau cele în care simți că te învârți în cerc, toate urmează un tipar. Pitagora spunea că totul este număr. Pentru el, numerele nu erau doar cantități, erau frecvențe, emoții, chei către înțelepciune interioară. Cifra 1 era sursa, cifra 2 relația, cifra 3 expresia, cifra 9 încheierea și transformarea. Astăzi, prin numerologie, putem înțelege care sunt tiparele personale pe care le repetăm, blocaje, alegeri, comportamente care nu ne mai servesc. Numerele nu-ți spun cine ești, dar îți pot arăta de ce ai ajuns unde ești și mai ales cum să mergi mai clar înainte. Urmărește pagina dacă vrei să vezi cum cifrele dau sens experiențelor tale și spune-ne care e numărul care tot revine în viața ta.